Bună seara, sunt Alexandra Petrița, vă invit la știrile Gorj TV, iată care sunt cele mai importante subiecte ale ediției. Spitalul județean Târgu Jiu are o echipă nouă la conducere. Astăzi a avut loc ședința în care cei propuși de managerul Tiberiu Tătaru pentru a ocupa diferite funcții de directori au fost numiți oficial. Despre cine este vorba, aflăm în jurnal. Un bărbat din comuna de Nești a rămas fără propria casă după ce unchiul său i-ar fi vândut locuința și nu i-ar fi dat niciun ban. Omul este revoltat pentru că unchiul i-ar fi promis un loc de muncă, dar nici până acum nu s-a rezolvat problema. Și bandurii sunt în reconstrucție, se urmărește păstrarea fotbaliștilor Erico și Elton da Silva, Alex Dos Santos și Di Stefano. Spitalul județean Târgu Jiu are o echipă nouă la conducere. Astăzi a avut loc ședința în care cei propuși de managerul Tiberiu Tătaru pentru a ocupa diferite funcții de directori au fost numiți oficial. De față a fost și Ion Călinoiu, președintele Consiliului Județean Gorj, instituție în subordinea căreia se află unitatea medicală. Începând de astăzi, directorul medical Vasile Stănculete a fost înlocuit de Diana Brânzan. Până acum, într-adevăr, eu mi-am canalizat toate eforturile pe desăvârșirea mea ca medic specialist în radiologie și imagistică medicală. Am acceptat acest post de director medical din dorința de, deși știu că va fi o muncă grea, o muncă dificilă, din dorința de a contribui la rândul meu la o cât mai bună funcționare a spitalului pentru realizarea de servicii medicale cât mai bune. Și la Departamentul de Îngrijiri Medicale s-a produs schimbarea. Paula Diaconu a fost înlocuită cu Dana Fotescu. Sunt onorată, puțin spus, să fac parte din această nouă echipă managerială a spitalului. Până acum unde vă desfășurați activitatea? Mi-am desfășurat activitatea în ambulatoriul de spital, în laboratorul de explorări funcționale. De aproximativ 24 de ani, de 27 de ani, lucrez în sistem. Știți că trebuie să obțineți acreditarea, va fi o perioadă dificilă? Va fi o perioadă dificilă, dar cu o echipă pe care se pare în acest moment, deci este bine pregătită și... Deci am tot optimismul vis-a-vis de această acreditare. Deci eu sper mult mai multe lucruri bune să se întâmple în acest spital. De departe, cea mai mare surpriză a reprezentat-o noul director economic. Este vorba despre Gigel Capotă, fostul șef al gărzii financiare. Atenția mea în perioada următoare va fi aceea de a asigura criteriile de performanță conform legii pentru serviciile furnizate. Este prima zi. Prea multe, ce să vă spun. Va fi greu, va fi ușor, știți că... Experiență am, pentru că am lucrat, am mai fost director economic la Sadu, fost contabil șef la Garda Financiară, știți foarte bine. La București lucram la Direcția Generală a Finanțelor Publice pe Servicii Interne. Ce experiență este acum? Fiecare activitate are specificul ei. O schimbare neașteptată. Cum ați ajuns de la Gorj? Am vrut să vin în Gorj, pentru că în București pentru mine la... Ați luat dumneavoastră legătura cu cei din Gorj și da, exprimându-vă da, dorință? Da, da. De asemenea, așa cum se anunța mai de mult, a fost înființat și postul de director administrativ, care începând de astăzi este ocupat de Corina Radcu. Lucrez în Spitalul Județean de foarte mult timp. Am lucrat pe parte financiară, acum trec pe parte administrativă. Este un lucru nou, dar cu echipa care este la momentul actual, sper să realizăm lucruri mult mai bune, care ni le-am propus, le vom propune în continuare și să fie totul ok. Managerul Spitalului Județean Târgu Jiu susține că doar timpul va dovedi dacă a făcut o alegere bună sau nu atunci când a propus schimbarea directorilor. Eu nu am avut niciun fel de reproș la adresa lor, doar că eu consider că era nevoie de o întinerire a comitetului director, lucru care s-a întâmplat astăzi și, bineînțeles, că timpul va spune dacă aceste decizii au fost bune sau nu. Eu am încredere și certitudinea, de altfel, după discuțiile pe care le-am avut cu fiecare, că au un plan de management riguros și fundamentat doar pe experiența din acest spital. Noua echipă are girul Consiliului Județean Gorj. Dumneavoastră ați fost de acord cu noua echipă? Că știți că se îndreaptă atenția și către Consiliul Județean atunci când se greșește.
dar din moment ce am venit aici înseamnă că am girat. Această formulă îi sporește responsabilitatea și în fața Consiliului Județean a managerului general. Dacă și-a dorit o echipă, are o echipă și pe care, bineînțeles, o coordonează ca să rezolve toate problemele deosebite, prioritățile care se ridică la nivelul spitalului județean în condițiile zilelor de astăzi, trebuie să recunoaștem. Cel mai important obiectiv al echipei de conducere îl reprezintă obținerea acreditării pentru spital. Neluțu Trandafir, târgujianul imobilizat într-un scaun cu rotile, a mers peste 50 de kilometri de la Târgu Jiu la Baia de Aramă. A dorit astfel să atragă atenția că persoanele cu dizabilități au mai multe probleme cu care se confruntă. Și eu exist, ieri am fost ca tine, azi sunt într-un cărucior. Mâine și tu poți fi ca mine, așa că nu mă marginaliza, a fost sloganul lui Neluțu Trandafir. Neluțu Trandafir s-a încăpățânat să atragă atenția prin această cursă maraton destul de grea pentru o persoană cu dizabilități, aflată în scaunul cu rotile. Cei peste 50 de kilometri au fost parcurși în 12 ore și 16 minute. Ieri, exact la ora 5, am pornit înspre Baia de Aramă din fața stadionului municipal și am plecat cu încrederea că o să și reușesc să fac această cursă. A fost destul de grea, știam că o să fie grea, dar nu mă gândeam că o să fie atât de grea. După estimările mele, credeam că o să termin undeva între 9 și 10 ore, dar nu a fost așa. După cum a spus și dumneavoastră, 12 ore și 16 minute. Destul de mult, destul de greu, destul de dificil pentru dumneavoastră. Am văzut că deja ați rămas cu semne pe mâini. Da, deci semnele sunt vizibile. Dar nu mă mai prind de treaba asta. Bărbatul are mai multe dezamăgiri legate de autoritățile locale care au promis că îl vor aștepta în fața instituțiilor pe care le conduc și nu toți au făcut acest gest. Când e mulțumirea că am ajuns să-mi ating obiectivul. Ați reușit să ajungeți în Baia de Aramă. Oamenii înțeles că au fost aluși de dumneavoastră în toate comunele, în toate satele. Prin fiecare sat pe unde am trecut, am întâlnit oameni, mai ales femeile care mă cunoșteau, bănuiesc că femeile urmăresc mai mult postul TV de muncă. Oamenii mă strigau pe nume, mă încurajau, apreciau ceea ce fac. Dar dacă oamenii de rând au îmbrățișat ideea asta, gesturile unor primari lasă de dorit, ceea ce eu am și spus că dacă există handicap în lumea asta, întâi trebuie căutat la autoritățile locale, la cei ce ne conduc. Bărbatul promite că anul viitor va face în scaunul cu rotile un drum mai lung către o altă destinație, însă acum a ales Baia de Aramă deoarece este din satul Titerlești. La anul, tot pe 1 iunie, dacă am reușit să fac anul ăsta 50 km plus, la anul sper să merg mai mult. Da, vreau să mergeți mai mult anul viitor pentru iunie. Da, și vreau să merg pe alt traseu. Deocamdată... Ați venit la traseu sau încă nu? Nu, încă nu. În orice caz, undeva în jos, undeva spre Filiaș sau spre Baia de Fier, deci din Târgu Jiu pleacă drumul în mai multe direcții. Prin semnalul de alarmă pe care l-a tras ieri de 1 iunie, bărbatul speră ca multe dintre problemele persoanelor cu dizabilități să fie rezolvate. Marian Pieptan, de 38 de ani din Dănești, satul Văcarea, se află într-o situație disperată. Bărbatul susține că în urmă cu 3 ani, unchiul său, Gheorghe Pieptan, i-ar fi vândut casa și nu i-ar fi dat niciun ban. Omul este revoltat deoarece unchiul său i-ar fi promis un loc de muncă, dar nici până acum nu s-a rezolvat problema. Trei frați ar fi avut casa din județul Stejereiul Nou din comuna Câlnic. Unul dintre ei, Marian Pieptan, susține că liderul de sindicat, Gheorghe Pieptan, nu le-ar fi dat niciun leu pe casa care a dat-o la mină în urmă cu 3 ani. Bărbatul a depus și plângere penală împotriva unchiului pentru comiterea infracțiunilor de înșelăciune, fals și uz de fals. Procurorii au dispus însă neînceperea urmăririi penale. Terenul, aflându-se la Hodoreasca Tismana 2 sector, complexul ne-a făcut o casă. Tata nostru decedând, noi am fost moștenitori de drept, la care unchiul Pieptan Gheorghe a vândut-o singur. A valorificat-o bani și a luat personal. Acum domnul inginer Avram de la Divizia Minieră a zis, mă, trebuia să vă dea banii, dar nu-i mare. Și aici nu înțeleg iar o chestie. Și este mare suma de bani? Este mare. Sunt sume mari. Poate s-a ajuns la 1,2 miliarde. Plus terenul, plus pădurea și atât ne-a aruncat. Măcar unul din noi, din trei frați, să ne angajăm. Mi-au promis
mă mână, picolo, ușile închise. Am fost la domnul Călinoiu, vrusese să intru la domnul prefect. Ce v-a spus domnul președinte Călinoiu? L-a sunat pe domnul Antonie, deci în fața mea. Ultima speranță a lui Marian Pieptan pentru a primi măcar un loc de muncă a rămas președintele Consiliului Județean Gorjei, Ion Călinoiu. Omul spune că este dispus să accepte orice loc de muncă pentru că are doi copii și se descurcă destul de greu din punct de vedere financiar. Da, fratele dumneavoastră a făcut și plângere penală. Da, la care l-a scos din sub urmărire, mă rog, are oameni și toți sunt implicați și de la Divizia Mineră. Pentru pe dată ce eram moștenitor nu trebuia să-l... Plângile penale pentru fals și uz de fals. Uz de fals, dar noi trebuia să-i dăm acceptul să vândă casa. A vândut-o exact ca la piață. Îi dădeam semnătură, ne dădea și nouă o sumă de bani și nu mai aveam treabă, era tot ok. Și acum personal cer loc de muncă. Am și o familie, doi copii, să mă angajeze. Nu contează, la lopată fac orice. Au promis, inclusiv unchiul, a promis că mă bagă și a luat bani. Unchiul fiind domnul Gheorghe Pieptan, da? Da, fratele lider de sindicat. Sindicat de la MRO. Și... totul e mort. Nu mai vreți bani, vreți pur și simplu un loc de muncă. Un loc de muncă, dar refuzam la bani. Cei trei frați Pieptan vor doar ca unul dintre ei să aibă un loc de muncă. Gorjenii care nu au un loc de muncă în țară își pot încerca norocul în străinătate. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Gorj are în prezent o varietate de joburi peste hotare. Discutăm despre acest subiect cu directorul adjunct al instituției, Ana Maria Niculescu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Acum că a venit vara și oferta pentru gorjeni este mai variată, ce joburi găsim? Da, avem un număr de 333 de locuri de muncă vacante în țări precum Danemarca, bucătar, Germania, asistent, îngrijitor, persoane în vârstă, mecanic, electrician, specialist electronică, inginer în industria mecanică, asistent medical, instalator întreținere, inginer software pentru automobile. La sfârșitul lunii august va avea loc o selecție pentru Germania la Brașov în domeniul gastronomic. Astfel vor fi posturi de bucătar, ospătar, recepționer, dar și ajutor în industria gastronomiei de sistem. Mă refer la McDonald's și celelalte din sistemul acesta al gastronomiei de sistem. De asemenea, avem la hotelul Marriott în Germania bucătar, manager, restaurant și personal organizare banchete. În Irlanda avem asistent medical, medic-oftalmolog și psihiatri. În Marea Britanie, operator mașini unelte, operator utilaje hidraulice de ridicat și motostivitorist. În Norvegia, bucătar și bucătar șef. În Polonia, consultant pentru serviciu helpdesk, vorbitor de limbă engleză și germană. În Ungaria avem șofer autocamion, operator la prelucrarea cărnii și tapițer. Persoanele care doresc să aplice pentru aceste locuri de muncă se pot adresa consilierului EURES din cadrul AJOFM Gorj, dar pot accesa și pot să-și depună singur un CV Europass și o scrisoare de intenție pe site-ul nostru www.gorj.anofm.ro. Care este salariul care se oferă? De la cât pornește? De la 2000 de euro. Deci cel mai mic este 2000 de euro. Este, adică pentru Germania trebuie să cunoască limba germană, nivel mediu, iar în celelalte țări limba engleză. Sunt foarte mulți gorjeni care au făcut cursul de limbă germană, deci pot să meargă la această selecție care va avea loc în august, dar trebuie să aibă puțină experiență în gastronomie. Adică aici la ajutor în industria gastronomiei de sistem sau să aibă diplomă ca și bucătar, ospătar sau recepționer. Spuneți-mi, vă rog, de la începutul anului și până acum, câți gorjeni și-au găsit un loc de muncă peste hotare? Da, sunt foarte mulți gorjeni, peste 200 care și-au găsit un loc de muncă peste hotare. Rolul AJOFM-ului este acela de a media, de a face legătura între angajator și solicitantul de loc de muncă. Nu toți ne și spun rezultatul interviului, adică nu avem o statistică foarte clară. S-ar putea să fie mult mai mulți cei care au plecat.
Se face o selecție, cei care nu îndeplinesc condițiile cerute, ce se întâmplă cu ei? Nu rămân în baza de date și la următoarele interviuri și burse organizate sunt primii care vor participa. Care este rata șomajului în prezent la nivelul județului? Da, a scăzut. Acum este 7,22%, corespunzătoare unui număr de șomeri de 10.446. A fost în fiecare lună din ce în ce mai mică. Apropo de târguri de joburi, știu că aveți acum un nou proiect. Gorjenii pot să aplice pe internet sau să își depună CV-ul? Avem un proiect pe fonduri europene, se numește Bursa Locurilor Online. Va fi o platformă informatică și cei care sunt în căutarea unui loc de muncă pot intra pe această platformă în intervalul de luni până vineri la orice oră, deci pot accesa această platformă, dar încă se lucrează, abia a început proiectul și prin intermediul unei camere web, atât de acasă sau de la agenție, pot comunica liber solicitantul și angajatorul. Astfel vom reduce timpul de lucru al operatorilor și angajatorul, dacă are puține locuri de muncă, poate singur să acceseze baza de date și să-și găsească omul potrivit pentru postul pe care îl are vacant. Spuneți că este mai eficientă această metodă decât să se organizeze aceste... Este mai ieftin și mai ușor de apelat și de aplicat. Da. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru aceste precizări și pentru prezența dumneavoastră în cadrul jurnalului. Cu multă plăcere. Mergem mai departe. De 1 iunie, Radio Târgu Jiu și Gorj TV au fost alături de copii cu sprijinul partenerilor noștri. Magazinele Rilke, Brod și cofetăria Ambasador Elite le-am făcut ziua mai dulce. Detalii după o scurtă pauză de publicitate. Președintele demisionar al PNL, Crin Antonescu, a anunțat sâmbătă că nu va candida la președinția României și că pune capăt și interimatului pe care îl are la conducerea acestei formațiuni politice. Decizia acestuia i-a surprins pe foarte mulți politicieni liberali. Sunt însă și voci marcante care spun că a fost măsura care se impunea în situația în care se află partidul. Crin Antonescu a declarat că a luat decizia de a anunța că renunță la candidatură pentru a se putea desemna cât mai repede o persoană acceptată de forțele de dreapta pentru a intra în cursa alegerilor prezidențiale. Anunț intenția de a nu candida la președinția României și de a favoriza în acest fel desemnarea grabnică rapidă până la sfârșitul acestei luni sau cel târziu până la 15 iulie a unui candidat care să fie acceptat mai ușor de tot ceea ce înseamnă forța politică de dreapta, de tot ceea ce înseamnă presă de dreapta. Deputatul liberal Ion Cupă vede această decizie ca pe un pas firesc. Acesta este unul din pașii probabil necesari de a se realiza acea construcție nouă de dreapta, despre care știm cu toții că s-a anunțat acum vreo săptămână. Și probabil era un pas necesar. Va fi o pierdere sau un câștig pentru PNL? Pe asta vom vedea în cursul săptămânii acesteia, când se vor anunța probabil și următorii pași pe care trebuie să-i urmeze noua construcție de dreapta. Președintele PNL Gorj, Dian Popescu, este de părere că se mai poate schimba situația în următoarea perioadă în funcție de deciziile care se vor lua în interiorul partidului. Declarația, dacă o luați ca atare, o să vedeți că spune că intenționez să mă retrag din cursa pentru prezidențial. Și în acest moment, într-adevăr, Crin Antonescu nu mai este un candidat al PNL-ului pentru prezidențiale și Congresul va stabili și, sau cel puțin, va trage o direcție vis-a-vis de candidat. Dar deocamdată nu putem vorbi la modul definitiv, Crin Antonescu nu va mai fi candidatul PNL-ului la prezidențial. Deci trebuie să lăsăm loc ca până în toamnă, întrucât până în toamnă să pot întâmpla multe. Sperați să revină asupra deciziei, asupra intenției? Nu, asupra deciziei nu va reveni președintele Crin Antonescu, cu siguranță, dacă îl cunosc și îl cunosc foarte bine. Dar nici nu mai ține de domnul președinte Antonescu. De data asta, timona este în mâna Partidului Național Liberal, întreg partidul, prin forurile de decizie și vom vedea care va fi candidatul. Claus Iohannis este o variantă. Decizia lui Crin Antonescu de a se retrage din cursa pentru prezidențiale vine imediat după ce a anunțat că își va da demisia din fruntea partidului. Totul are legătură cu faptul că organizația nu a atins pragul de 20% la alegerile europarlamentare. Un bărbat din municipiul Târgu Jiu este norocosul posesor ale unor ciuperci gigant pe care le-a găsit în apropierea orașului. Vasile Rodenciu are 66 de ani și culege ciuperci din copilărie în pădurea de la Drăgoieni, însă până acum spune că nu a mai întâlnit mânetărci de așa dimensiuni.
Bărbatul crede că ciupercile au crescut atât de mari datorită ploilor din ultima perioadă. De obicei, dimensiunile mânătărcilor sunt de câțiva centimetri, însă exemplarul descoperit de pensionar a depășit așteptările oricărui cunoscător de fungi. Aceste ciuperci sunt cele mai cunoscute ciuperci comestibile. Toată lumea le cunoaște. Aceste ciuperci sunt mânătărcile, renumitele mânătărci, care sunt printre cele mai gustoase ciuperci, aproape spus cea mai gustoasă ciupercă. Aici avem ciupercile gălbiori, iar faptul pentru care prezint aceste ciuperci gigant este că de, nu exagerez, de aproape de când mă știu, frecventez pădurea, sunt mare pasionat de a culege ciuperci comestibile. În schimb, nu am găsit niciodată, în special, aceste ciuperci gigant gălbiori. Bărbatul este pasionat de tot ceea ce ține de ciupercile comestibile. În urmă cu 10 ani, bărbatul s-a gândit să-și deschidă și o mică afacere, așa că a început să cultive ciuperci pe balcon. Sunt 40 de ani în urmă, în 1980, am apărut, de fapt, în ziare. Prima mea apariție a fost cu ciupercile în balcon. Pentru practică, pentru inițiere în domeniul culturii ciupercilor comestibile șampinion, am făcut 2 metri pătrați, dar neavând grădină, locuind la bloc, pur și simplu am făcut această mică cultură pe balcon. Ciupercile gigant sunt rar întâlnite. Omul a mărturisit că le va consuma după ce le va prepara. Consilierii locale ai primăriei Târgu Jiu au aprobat un proiect de hotărâre în vederea preluării unei părți din cazarma unității militare din Târgu Jiu. Este vorba despre un teren liber și construcții dezafectate din administrarea Ministerului Apărării Naționale. Terenul încă nu se află în administrarea primăriei, însă municipalitatea va face toate demersurile necesare pentru a putea fi demarate investițiile propuse. Am venit cu un proiect, o nouă hotărâre pentru câteva modificări solicitate de minister. Ne bucurăm că primim acest teren și vedem ce putem face pe viitor în zona respectivă, în vederea extinderilor în ceea ce privește partea de construcții în zonă. Autoritățile locale vor să dezvolte zona respectivă prin construirea mai multor clădiri destinate unităților de învățământ, bazelor sportive sau chiar construirea unui nou sediu pentru Direcția Publică de Protecție Socială. Am văzut că s-ar putea nota și Direcția de Protecție Socială acolo. Normal că rămâne de văzut ce instituții putem muta. Ar fi foarte, foarte bine să preluăm. Încă nu am reușit, insistăm. Reprezentanții Ministerului Apărării Naționale și administrația locală poartă discuții în această perioadă pentru preluarea terenului. Municipiul Târgu Jiu are toate șansele să câștige competiția națională Orașul Reciclării. Astăzi s-a derulat o nouă acțiune în acest sens, împreună cu elevii Colegiului Național Tudor Vadimirescu și angajații firmei de salubrizare. Reprezentanții primăriei au împărțit pliante și saci pentru conștientizarea importanței colectării selective a deșeurilor. Reprezentanții primăriei Târgu Jiu susțin că foarte mulți târgujieni au început să colecteze selectiv. O nouă acțiune, ne interesează foarte mult să colectăm selectiv, ne interesează și să câștigăm această competiție. Este foarte importantă pentru noi, nu neapărat ca și premiu, ci foarte important ca și acțiune de conștientizare pentru cetățeni. Vestea bună este că mai toată lumea a început să colecteze selectiv, se vede asta și în cantitățile pe care cei de la Polaris le primesc și încercăm în continuare și cu ajutorul copiilor să ne educăm noi pe noi și să avem rezultate cât mai bune pe această linie. Până acum s-au strâns 22 de tone de material reciclabil. Cantitățile în ultima perioadă au crescut cu 2 tone peste, deci avem în jur de 22 de tone de material reciclabil, dar cantitățile în această competiție nu sunt relevante, altele sunt cele mai relevante. Unul din aceste aspecte ar fi calitatea materialului reciclat și amplasarea eurocontainerilor în diferite zone
mai multe criterii de selecție în acest concurs. La această acțiune au participat 30 de elevi de la Colegiul Național Tudor Vladimirescu. Clasa 9B, sunt 30 de elevi în clasă, este a doua acțiune pe care o facem în parteneriat cu primăria pentru a promova reciclarea sau trierea deșeurilor și pentru a ajuta orașul să câștige această competiție. Se arată tinerii interesați? Din ce în ce mai interesați, da. Chiar la școală o să demarăm o acțiune de colectare a maculaturii și sperăm să strângem cât mai mult maculatură pentru a da un exemplu pozitiv în această competiție. Deci elevii în ultimele săptămâni vor face această acțiune în toate clasele din Tudor. Am zis că o clasă poate salva un copac, dar împreună putem salva o pădure. Deci încercăm să-i sensibilizăm în acest sens. Elevii Colegiului Național Tudor Vladimirescu au stat de vorbă cu oamenii pentru a le explica de ce este bine să colecteze selectiv gunoiul. Este o acțiune benefică pentru orașul nostru și ne luptăm din răsputeri ca să câștigăm. Neapărat locul întâi. Da, neapărat, nu se poate altfel. Ce le vei spune trebușenilor? Trebuie să fim mai economi, să învățăm să reciclăm, pentru că asta este de viitor și dacă vom câștiga, acea zonă Wi-Fi este foarte benefică. Alături de Târgu Jiu, alte 31 de municipii din țară s-au înscris în competiția Orașul Reciclării. Organizatorii vor amenaja o zonă cu Wi-Fi în orașul câștigător. Anul trecut, municipiul Târgu Jiu a câștigat premiul pentru Trâmbițare, fiind localitatea în care concursul a fost cel mai bine mediatizat. Primăria Bumbești-Jiu, în parteneriat cu Parcul Național de Fileul Jiului, au realizat un centru de informare turistică. Obiectivul a fost realizat în spațiul unei foste centrale termice dezafectate. Parcul Național de Fileul Jiului este unul dintre ultimele înființate în România și deține mai multe specii de floră și faună ocrotite de lege. Reprezentanții primăriei Bumbești-Jiu vor ca turiștii să beneficieze de informații complete de la viitorul centru în ceea ce privește frumusețile și obiectivele care pot fi vizitate în defileul Jiului, o zonă spectaculoasă și mai puțin cunoscută turiștilor. În spatele nostru este o clădire realizată pentru finanțare europeană pe postul de mediu de către Administrația Parcului Național de Fileul Jiului în colaborare cu autoritatea publică locală. Dacă vă țineți aminte, cu ceva timp în urmă aici era o ruină a unei centrale termice. Am considerat că poate fi o locație adecvată pentru realizarea acestui obiectiv, obiectiv care va avea ca și scop promovarea acestei zone extraordinare din punct de vedere turistic și în acest parteneriat în care noi am pus la dispoziție terenul, după cum vedeți, s-a realizat acest frumos obiectiv, zic eu, care va fi de real folos în promovarea acestei zone. Primarul Constantin Bobaru susține că sunt multe obiective turistice în zonă care merită puse în valoare. Sunt foarte multe obiective turistice, dar cred că există un potențial care la momentul acesta nu este suficient exploatat și cam asta este perspectiva noastră, să încercăm să găsim soluții pentru a pune în valoare acest potențial turistic fără echivalent, zic eu, pentru zona aceasta. Orașul Bumbești-Jiu a îmbrăcat straie de sărbătoare în cele două zile de la sfârșitul săptămânii trecute. Administrația locală a marcat o triplă sărbătoare. 500 de ani de la înființare, 25 de ani din momentul în care Bumbești-Jiu a fost declarat oraș și împlinirea a 75 de ani de la întemeierea celui mai important agent economic din zonă, uzina mecanică Saldu. Cel mai important moment al zilelor orașului Bumbești-Jiu l-a reprezentat o ședință festivă la care au participat autoritățile locale, cele județene, dar și reprezentanți din guvernul Ponta. De asemenea, a fost prezent și directorul Romarm, Dan Tache. Mulțumesc oficialităților pentru invitația ce mi-a fost transmisă de a participa la această triplă sărbătoare. Nu este prima la care particip. Am fost ultima dată, cred că acum 5 ani. Așa este. Și am venit de fiecare dată cu toată dragostea în zonă, mai ales că uzina Saru, filiala Companiei Naționale Roman, este o uzină de tradiție, este o uzină de o greutate mare. Toți cei prezenți au putut viziona un documentar despre bogățiile orașului Bumbești-Jiu, dar și unul despre istoria uzinei mecanice Sadu. De asemenea, un moment foarte important l-a reprezentat acordarea titlului de cetățean de onoare pentru 4 personalități care și-au adus contribuția la dezvoltarea orașului. Este vorba despre chirurgul Mircea Beuran, fost ministru al sănătății care și-a început activitatea la spitalul din zona, inginerul Dumitru Coman, omul de afaceri Constantin Popeci și Ioan Sârbu. Grigore Beuran, tatăl renumitului chirurg, le-a spus celor prezenți
că fiul său și-a dorit de mic să urmeze această carieră. A fost un nevicios de mic. Am fost cu el în diferite localități sensitare și numai la clinica din Cluj am reușit să-l defac. Eram încă elev la școală și îl duceam la control. Mi-a spus și mie și soției, nu vreau în viață decât să învăț și să ajung medic. Să vindec și eu bolnavii, așa cum m-au vindecat și pe mine alții. Un accent deosebit s-a pus pe găsirea unor soluții pentru ca uzina mecanică SADU să fie redresată din punct de vedere economic. Din câte ați văzut și dumneavoastră, centrarea discuțiilor a fost pe lângă paginile de istorie acestei comunități, a fost monopolizate spre a discuta despre agentul economic, care și el sărbătorește astăzi un ceas aniversar, 75 de ani de existență, și s-a concentrat pe a găsi soluții pentru redresarea acestui agent economic și a crea o perspectivă pozitivă localității Bumbejiu. Locuitorii din Bumbejiu s-au putut bucura și de spectacole organizate pentru a marca zilele orașului. De 1 iunie, Radio Târgu Jiu și Gorj TV au fost alături de copii cu sprijinul partenerilor noștri, magazinele Rilke Prod și cofetăria Ambasador Elite. Le-am făcut ziua mai dulce. Suntem copii, dar cum vom fi? Plin de uimire, plin de iubire, cu ochii vă urmări. Știi de pe atunci ce ne aștepteți la dune numărate, flori și palate, să avem noi mâine, aur și pâine, voi sunteți niște eroi. Mai multe echipe de la Radio Târgu Jiu și Gorj TV s-au aflat în cele trei magazine Rilke din strada Liviu Rebreanu, numărul 4, Alea Minerilor, numărul 4, lângă Poliția Comunitară, și din strada Unirii, în apropiere de Colegiul Național Tudor Vladimirescu, și le-au făcut o surpriză plăcută tuturor prichindeilor. De 1 iunie, de ziua copilului, nu puteam să nu sărbătorim asta. Toți prichindeii au fost sărbătoriți în Târgu Jiu. Au primit din partea Radio Târgu Jiu și Gorj TV, împreună cu sponsorii noștri, cofetăria Ambasador și magazinele Rilke Prod, ciocolată, prăjituri, am îndulcit astăzi. La propriu și la figurat pe toți prichindeii care au venit, care au ieșit la plimbare, au primit din partea noastră prăjituri, ciocolată și jucării. Copiii au avut numai cuvinte de laudă despre această acțiune. Cum sunt prăjiturile? Super! Ți-au plăcut? Sunt de la Ambasador. Da! Te așteptai la surpriza asta? Nu! Am vrut să-ți spunem în felul acesta la mulți ani de ziua ta. Mulțumesc. De ziua copilului. Mulțumesc și urez și eu un sincer și călduros la mulți ani la tuturor copiilor din Gorj și din toată țara. Spune-mi, ce faci astăzi de 1 iunie? Astăzi, în principiu, cred că o să mă duc cu părinții la o plimbare, o să stau prin cartier cu băieții. Ce părere ai despre surpriza făcută de Gorj TV, Radio Târgu Jiu, magazinele Rilke, cofetăria Ambasador? Au făcut bine că ne-a dat prăjiturile. Sunt delicioase, spui tu. Da. Super bune! Dar ce faci astăzi de 1 iunie? Mă duc în oraș cu mami. La fel de surprinși plăcut au fost și părinții celor mici. Un gest frumos, bine venit pentru copii care bucură. Și ce să zic? V-am făcut o surpriză? Da, o surpriză foarte plăcută. Ce veți face astăzi de ziua copilului? Mai întâi ne plimbăm, am cumpărat niște cumpărături, mergem să luăm câte un cadou. Reprezentanții magazinelor Rilke au pregătit pachete promoționale cu dulciuri în care au fost incluse și jucării. Cum au marcat magazinele Rilke Prod ziua copilului? Da, astăzi fiind ziua copilului, am așteptat cu cadouri, cu o mașinuță de la produsele Milka, cumpărând de 15 lei, au primit o mașinuță gratis, ciocolățele, prăjiturele, copiii au fost încântați, destul de mulțumiți și fericiți, să zic eu, de ziua lor acum. Atât copiii cât și părinții au fost plăcut surprinși de metoda prin care echipa noastră a ales să îi sărbătorească pe cei mici cu ocazia zilei de 1 iunie.
Polițiștii gorjeni au sărbătorit 1 iunie alături de copii. Pentru marcarea Zilei Internaționale a Copilului, Inspectoratul de Poliție Județean Gorj a programat o serie de activități cu caracter educativ-preventiv adresate celor mici. Acțiunea a avut loc în poligonul IPJ din cartierul Preajba. Pentru marcarea Zilei Internaționale a Copilului, Inspectoratul de Poliție Județean Gorj, în colaborare cu Inspectoratul Școlar Județean, au programat o serie de activități cu caracter educativ preventiv destinate celor mai mici dintre locuitorii județului. Astfel, în cursul acestei zile, cei mici s-au putut bucura de o demonstrație a câinilor polițiști și au putut participa la o serie de jocuri colective. Cei mici au putut să ia contact direct cu polițiștii și cu tehnica folosită de aceștia în munca zilnică. De departe, unul din momentele care i-a încântat pe cei mici a fost o demonstrație în care protagoniștii au fost câinii polițiști. Da, mi-a plăcut foarte mult. Ce ai văzut? Am văzut o acțiune care pe mine m-a impresionat foarte mult. Ce s-a întâmplat? Câinele a găsit, infractorul care a luat copilul. Într-un timp foarte repede și foarte bine făcut. Despre această acțiune ce poți să-mi spui organizată pentru voi, copii? Te bucuri? Da, mă bucur. În poligonul de la Preajba au fost amenajate și diverse spații de joacă pentru cei mici. Foarte frumos! Ți-a plăcut? Mult! Și demonstrația băieților de mai devreme? Extraordinar! Ți-ar plăcea să conduci o astfel de mașină? Normal! Oricărui copil i-ar plăcea. Despre acțiune în sine de aici, ce poți să-mi spui? Ți-a plăcut? Da, mai ales concursul de orientare turistică. Spune-mi cum ți s-a părut demonstrația buggy. Super frumos. Văd că acum te-ai apropiat de mașină. Ți-a plăcea să o conduci? Da. Actorii teatrului Elvira Godeanu au susținut un spectacol de teatru pentru copiii prezenți. Totodată, elevii de la Palatul Copiilor Târgu Jiu i-au încântat pe mici și mari spectatori cu un spectacol cultural-artistic. Aproximativ 2000 de copii au participat la acest eveniment, a declarat Ion Ișvan, inspector școlar general al Inspectoratului Școlar Gorj. M-ar bucura dacă am reușit să creăm o tradiție și în fiecare an de Ziua Copilului să ne întâlnim aici, în această zonă, cât mai mulți oameni din Gorj alături de copiii noștri. Distracția a continuat până după amiază, iar copiii s-au bucurat din plin de această zi a lor. În continuare vă invit să urmăriți alte știri pe scurt. Casa de Asigurări de Sănătate Gorj anunță demararea perioadei de contractare pentru anii 2014-2015 cu furnizorii de servicii medicale, medicamente și dispozitive medicale destinate recuperării unor deficiențe organice sau funcționale în ambulatoriu. Furnizorii de servicii medicale, medicamente și dispozitive medicale destinate recuperării unor deficiențe organice sau funcționale în ambulatoriu sunt invitați în perioada 4-10 iunie să depună la sediul CASJ Gorj cererile de intrare în relația contractuală. Administrația publică locală din Rovinari a decis să înjumătățească suma care trebuie plătită pentru un loc de parcare. Astfel, localnicii care dețin autoturisme vor plăti anual suma de 60 de lei pentru o parcare de reședință și nu 120 de lei, cum era până acum. Noile tarife vor fi aplicate de la 1 iulie 2014. În aceste condiții, reprezentanții autorităților locale speră ca la următoare licitație cu strigare să fie atribuite toate locurile de parcare de pe raza orașului, atât cele simple, dar și cu barieră. În momentul de față, în orașul Rovinari se mai află în lucru un număr de 3 parcări cu acoperiș și barieră. Realizarea unor noi locuri de parcare în urbea minieră este un proiect care se derulează de câțiva ani, valoarea totală a investițiilor ridicându-se la 16 miliarde de lei vechi. Până în momentul de față, în orașul Rovinari au fost realizate peste 630 de locuri de parcare. Situație îngrijorătoare la nivelul județului Gorj. Numărul persoanelor depistate cu diabet crește în fiecare an și, din nefericire, printre pacienți se regăsesc și copiii. Acum, peste 10.500 de gorjeni suferă de diabet zaharat și sunt nevoiți să treacă periodic pe la medicul specialist. Această boală poate fi tratată și cu pastile, iar numărul pacienților care se află sub tratament medicamentos este de aproximativ 5.683. Din păcate, potrivit unei statistici a programului de diabet zaharat în Gorj, între 2 și 4 pacienți pe zi sunt depistați că au diabet. Această boală este frecventă chiar și la vârste fragede, 25 de copii fiind depistați cu diabet. A sosit momentul știrilor din sport. Colega mea Diana a pregătit noi informații. Bună seara, Diana, ce noutăți ai? Bună seara, Alexandra, și bun găsit la sport. Președintele Pandurilor a vorbit despre obiectivele echipei pentru noul sezon, care sunt acestea, aflăm după generic.
Nu evitarea retrogradării este obiectivul pandurilor pentru sezonul viitor. Ne dorim calificarea în locurile 1-6. Declarația îi aparține președintelui pandurilor Mihai Brunariu, care a vorbit la Gorj TV despre obiectivele foștilor vicecampioni pentru următoarea stagiune a Ligii 1. Brunariu are încredere în calitățile tehnicianului Grigoraș pentru a îndeplini această țintă. Președintele Consiliului de Administrație al Pandurilor, Mihai Brunariu, a ținut să contrazică vocile care susțineau că obiectivul Pandurilor pentru noul sezon este evitarea retrogradării, ținând cont că 6 echipe vor părăsi primul eșalon. Vrem să ne menținem în primele 6 echipe din campionatul românesc, a subliniat Brunariu în cadrul emisiunii Talk Show de la Gorj TV. Obiectivul nostru pentru 2014-2015 este locurile 1-6. 1-6 cu bonusuri de performanță în condițiile în care câștigăm Cupa României sau în cazul în care jucăm în cupele europene, adică ne situăm în locurile 1-4. Brunariu are încredere în tehnicianul Petre Grigoraș pentru a atinge acest obiectiv. Lumea uită că am făcut cel mai important transfer. L-am adus pe Petre Grigoraș la Târgu Jiu. Și toți știm că Petre Grigoraș a construit o echipă frumoasă la Târgu Jiu. Este un antrenor care construiește, este un antrenor care practică un joc ofensiv, notabile. Un joc ofensiv plăcut ochiului și care în general câștiga meciurile de acasă. Ori ceea ce am suferit noi în acest retur de campionat este că n-am câștigat jocul acasă. Eu cred că s-a văzut o schimbare odată cu venirea antrenorului Petre Grigoraș în ceea ce privește jocul, posesia, ocaziile de poartă, frumusețea jocului, sistemul de joc și toate lucrurile acestea. Pandurii au încheiat acest sezon pe locul 7 cu 50 de puncte acumulate în acest sezon. La Pandurii se fac calcule și se negociază pentru a forma un lot capabil să rămână în primul eșalon în următorul sezon competițional. Oficialii clubului au dezvăluit că au primit mai multe oferte, dar nu se grăbesc să facă transferuri. Se urmărește păstrarea fotbaliștilor Erico și Elton da Silva, Alex Dos Santos sau Di Stefano. Pe de altă parte, Nistor a îngroșat rândurile celor care au plecat de la Pandurii. Acesta s-a întors la Evian. Pandurii sunt în reconstrucție. Se știu și nume care nu vor mai continua la echipa gorjeană în următoarea stagiune a Ligii 1. Este deja o certitudine că Sipo, Călin Cristea, Maximiliano Giusti și Iulian Mamele nu vor mai juca în tricoul alb-albastru. De asemenea, nici Dan Nistor nu va mai evolua pentru formația gorjeană. Acesta s-a întors la clubul francez Evian, de unde a fost împrumutat în această iarnă. Președintele executiv al Pandurilor, Eugen Pârvulescu, spune că ar merge și pe mâna jucătorilor împrumutați în Liga a doua. Sunt jucători care sunt la final de contract, cu clauze, opțiuni de prelungire și deocamdată purtăm discuții între noi și cluburile respective și agenții care dețin acei jucători. Jucătorii Erico da Silva, Elton da Silva, Dos Santos Alex, Di Stefano sunt jucători care încercăm să rămână cel puțin pe o perioadă încă un an de zile la Pandurii Târgu Jiu. Jucătorii își doresc să rămână la echipa noastră, dar nu depinde numai de ei. Avem jucători împrumutați. Nici la capitolul oferte, Pandurii nu duc lipsă de cluburi interesate de jucătorii gorjeni. Pârvulescu a dezvăluit că sunt scouteri care îi urmăresc pe atacantul Matulevicius, dar și pe Anton. Sunt întrebări pentru prețul jucătorilor la Anton, la Matulevicius. Suntem în discuții avansate pentru Erico da Silva. Dar deocamdată nu avem nimic concret nici la plecări, nici la sosiri. Dan Nistor a fost jucător împrumutat, este o pierdere. El, mai ales pe final, și-a revenit foarte bine. Un lucru este sigur. Atacantul libanez, Faieh Shamsin, va continua la Pandurii. Acesta a venit la Târgu Jiu din postura de jucător liber de contract. Pandurii 2 au reușit o victorie frumoasă în ultima reprezentație de pe teren propriu din acest campionat. Fotbaliștii pregătiți de Adrian Bogoi au câștigat cu 4-1 ultimul meci de pe Municipal din actuala stagiune a Ligii a 3-a. În acest an, Pandurii 2 au disputat ultimul meci de pe teren propriu. Tinerii jucători au avut ocazia să se bucure de prima partidă de pe Municipal. Fotbaliștii pregătiți de Adrian Bogoi și Sorin Vintilescu au câștigat cu 4-1 meciul cu Vulturii Lugoj. Astfel au reușit să onoreze primul meci de pe stadionul principal pe care evoluează și prima echipă a clubului gorjean. Scorul a fost deschis în minutul 28 de Negrescu. Dodoi a marcat în minutul 67, urmând ca Ionuț Constantin și Bârlan să înscrie alte două goluri. Antrenorul principal al echipei, Adrian Bogoi, s-a declarat mulțumit la finalul acestei partide. A fost o victorie muncită, chiar dacă s-a resimțit oboseala la mulți dintre jucători. Sunt pe sfârșit de campionat, majoritatea au jucat și la noi și la juniori, au fost foarte multe meciuri. Important este că am câștigat, sper să o ținem tot așa. Ne-am dorit mult victoria în acest meci, mai ales că a fost ultimul pe teren propriu în acest sezon, o ultimă impresie lăsată per total. Cred că au avut o evoluție bună în acest retur de campionat. Am avut 4 marcatori diferiți în acest meci, toate compartimentele au înscris, e un lucru bun, suntem în primele 2
două echipe din serie ca număr de goluri marcate în play-off. Fiecare meci îl abordăm la victorie. A declarat antrenorul echipei secunde a Pandurilor pentru site-ul oficial al clubului gorjan. Până la finalul acestui sezon, Pandurii 2 mai are de jucat cu FC Caransebeș în deplasare. Acestea au fost informațiile din sport. Jurnalul Gorj TV continuă cu Alexandra Petrița. De mâine vremea se mai încălzește, detalii în rubrica Meteo. Pe final vă invit să ne înveselim. Lena e cu coană mare și în cazul pisicilor, iată ce face o felină când vrea să coboare scările într-un mare stil. Încheiem jurnalul de știri, rămâneți alături de Gorj TV, urmează editorialul Pilula cu glazură de cianură realizat de Ovidiu Popescu. O seară frumoasă vă doresc, numai bine! We'll be right back.